Gata, începem, Denis? De aceea, 20. Sărbătorile de iarnă, sărbătorii de iarnă, în curând o să apară. în curând o să apară. De aceea ne grăbim De aceea ne grăbim pe toți Pe să vă toți. sorcovim. pe toți să ne Să vă sorcovim. Să vă sorcovim. Să trăiți, Să trăim, să înfloriți să înfloriți, și să nu îmbătrâniți. dar să nu îmbrătrâniți, Să rămâneți tot voinici. să rămâneți stăvăniți. Și când veți fi străbunici, Și când veți fi fiți străbunici. străbunici, Străbunici. Păi zici și tu după mine. Străbunici. Mă, nu mai repeta o dată cu mine. După mine. Străbunici. străbunici. A. Până atunci Până atunci de veți putea, de putea, de veți putea veți putea să ne creșteți tot așa. să ne crește tot așa. Bravo! Să vezi că asta trebuie să o înveți tu să o spui ca pe elefant. Da, Da. că elefantul cu Auzi? Dacă nu vezi poezia, nu vine moșul la tine. zic pe ea.